a mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. Înainte să înceapă acest episod, vreau să anunț că dacă nu se vor strânge 10 like-uri la acest episod, acest asteroid va lovi acest preț. În caz că nu mă cunoașteți, eu sunt partea întunecată a youtuberului vostru preferat. Și după cum vedeți, opa, aici sunt papagali drăguți, oameni nevinovați și alte animăluțe drăguțe. Și partea interesantă e că toate sunt nevinovate și câteva oameni nevinovați și vor fi lovite de acest asteroid. Dacă se vor strânge 10 like-uri, asteroidul va putea fi strâns. Însă dacă nu se vor strânge, acest asteroid va lovi acest pet shop și vor muri cu toții. Așa că spre binele vostru, sau mai bine al lor, dați un like. Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod cu tutoriale Minecraft. În acest mirobolant episod vă voi învăța aparaturi redstone care vă pot ajuta să faceți troll sau să vă ascundeți unele iteme, ferme, chestii de genul. Știți cum funcționează fermele redstone? Știți cum funcționează? Ok. Video. Opa. Sper că v-a plăcut roleplay-ul înainte de a începe acest episod. Am învățat cât de cât sunteți puțin mai bine din cauza că am găsit o aplicație care se cheamă VivaCat. Nu îi fac promovare sau ceva de parcă m-a sponsorizat pe mine. Însă dacă veți apucați de YouTube și vreți să editați bine clipurile, să adăugați, cum am făcut eu, să fac cu intro, outro și cu acel rol din început, e foarte bună aplicație, mai ales când în episodul trecut am făcut ceva cu TikTok. Și ca să leg toate TikTok-urile, tot ce aplicație fac. Așa că, da. Bun. Să trecem la treabă. Ok, am revenit. Chestia asta ce o am eu construit aici, e mai bine să fie implantată într-o casă, să să-i faci o fațadă în jurul ei, să mai bine implantată într-o casă mare. Redstone o să vezi clip mai încolo și asta este doar vă mai arăt un tip de intrare secretă, tot cu scări, însă cred că e mult mai eficientă. Aici am încercat să fac un fel de DP2, însă la noi nu pe Pocket Edition. Vreau să menționez că toate filmele care le fac eu pe Bedrock Edition, cum mai spun alții, funcționează perfect, însă pe Java Edition nu sunt sigur dacă funcționează sau nu. Bun. Deci, zicem că jucați multiplayer și cineva găsește ce scor. Nu băgați designul ăsta care e designul ăsta. Și vine un prieten aici și bam, va găsi taverea. Când vrea să fure, și-a luat mare flor. Iar apoi el pleacă, pentru că da, adică dacă nu are și puțin creier și vede distanță, însemnează, zicem, că facem un număr lor. Și după cum vedeți aici sunt ton, adică voi puteți să-i faceți un pic mai lung, adică să faceți niște mai multe ridicare, să le dați un pic mai mare, ca să dureze mai mult, măcar unul. Vă puteți să faceți mult mai eficient, însă sistemul ăsta se poate face mult mai eficient, dar eu l-am făcut așa, doar așa. După cum vedeți, zicem că aici, de fapt, țineți logere. Iar aici cum ziceam, sistemul ăsta poate fi făcut mult mai bine. Însă
Însă da, adică nu cred că va interesa, eu o să mă pun pe aici, de sistemul, pentru că adevăratul sistem de stumșii, care era șmecheria care era puțin. Sper să nu lungesc prea mult videoclipul. Așa. O să fac 5, bun. Hai, știți. Nu trebuie aici. Whatever. Luați niște scări. De preferat ceva care se poate cam așa. Tot să folosești alte blocuri. Să nu folosesc chiar ca dacă era ceva fermă mai mare, ar fi putut să fac din aceste blocuri pentru că au chestia asta, conturul ăsta mare din asta. Puteți numărați cu ușuleți cu blocurile, însă nu e important. Important e că sistemul este foarte ușor. Așa, bun. Iar acum puneți așa. Încă niște scări, însă așa. Să vedeți unde de aici. Da, așa aici. Bun, și acum când pun blocurile, dacă nu puneam scările alea acolo, se putea vedea, adică na, se vede puțin, dar bun. Și na, aici zicem că mai e perete, nu contează gol. Așa, acum să luăm. Vă trebuie decât niște rezultat și un libru. Bun. O fac. Cel puțin așa era acum în Pocket Edition. Nu știu niciodată. Haide să sigur. Bun, și în partea asta în libru. După, din câte vedeți, nici nu se observă. Puteți să faceți eventual ton sau butonul să fie mult mai frumos. Iar aici asta puteți să aveți voi ceva, ce este ceva aici. Și poate să se vadă ce asta, adică aici putem fi ceva genul că lucruri care nu l-au pus, poate să găsiți ceva. Și acum ce caute n-a găsit și s-a plecat, însă de fapt era foarte. Și ziceam, voi puteți să ascundeți acest liber prin insight. Bun, asta a fost primul lucru. Tocmai ce mi-am dat seama că am uitat să spun titlul videoclipului. I'm so stupid. Videoclipul va fi top 5 designuri redstone, cum s-ar zice, adică într-un fel sunt și câteva uși secrete. Însă mai mult vreau uși secrete și redstone ascunse în designuri destul de interesante. Nu toate, uite cum a fost asta cu scara, nu a fost un design super interesant, însă restul vor fi cu designuri, asta am vrut să spun. Nu bun, revin la video. Am revenit. Vreau să spun că, în primul rând, asta designul, asta puteți să faceți un sat medieval ceva, să pară că e ca pescuit din acest lac, o să fie ceva mai mare. Și da, chestia asta puteți să faceți mult, și am făcut așa la treabă.
Și da, asta ar trebui să pară pe o caracatiță. Aici sunt două bucăți de lână, niște liane date de nether și un buton, două lanțuri, niște treburi de sprut, câteva sensuri de lemn și nu a fost să se generat aici și da, puteți să faceți interesant și niște doamne, am uitat să se vede doamne Luolor. Iar aici e important să dați cu bun mil, să puteți pune coral cum am făcut eu și să faceți totul să pară așa verde și șmecher din câte vedeți aici. Dacă dați dublu, adică sprint, așa, vă veți pune pe burtă și veți nota aici dacă a fost chestia asta aici. Din câte vedeți, na, aici puteți face voi o cameră imensă, însă eu nu prea pot să fac asta din cauza că e super pet și na, vreau să-i vedeți. Aici am pus un ăsta sign ca să nu intrăm pe aici, însă vă puteți pune și un trapdoor, nu contează, ca și stil, dar nu bun, ăsta este al doilea, doua ascultare secretă și acel și design, ce bun, urmează următoarea. Ok, am revenit. Vreau să spun că aceasta nu este intrare secretă pentru că, cum ziceam, eu doar prezint în acest episod chestii ce le puteți face în 1.16 și am mai făcut și intrarea secretă cu scări așa de umplutură, cum se zice. Deci chestia asta abia este top 1, deci nu pot să spun că am făcut parte din chestia asta, pentru că vreau să fac design din 1.16 și ce puteți folosi din 1.16 designuri, însă eu am mai inclus și niște, la unde se pot include niște intrări secrete, pentru cine dorește. Deci asta este prima, iar asta este a doua. Și în caz de vă întrebați de ce din 1.16 e pentru că este un bloc mirobolant. Nether quartz, parcă quartz brick, doamne, nu pot să-mi cuvânt. Și dacă vă întrebați cum am făcut chestia asta, e foarte simplu, însă față că dacă nu mă înșel, voi nu puteți să folosiți, să faceți în 1 punct, ăsta în survival, nu în 1 punct, nu știu cât. Însă dacă vreți să faceți o mapă sau chestii de genul, este numai bun, pentru că va trebui creativul ca să vă luați acest comand bloc. În episodul viitor vreau să fac top 5 comenzi care chiar vă trebuie dacă faceți mape de astea creativ cum fac eu. Și din alea o să vă învăț cum să vă luați și comand blocul de video și de video. Nu bun, deci este foarte simplu, vă trebuie așa top scanul care vin aici. Mi-am dat și eu filme de serie cu prima dată, pentru că deja am fost aruncat. Așa. Cred că nu vă dați lucrurile dacă vreți o să vă și spun ce texture pack folosesc ca să vă cicla așa de bine și transparente. Bun, puneți în almă, puneți, nu știu, ce vreți, vreți de la asta să puneți general, pe crowd. Ca să vă apară cum a făcut de YouTube. Nu știu ce am fost în partea asta,
Așa, și dacă vă duceți în colțuri, stați puțin, nu toate, așa, puteți să schimbați poziția. Să fac la capăt. Arată bine și așa. Iar acum asta arată. Nu contează, că eu v-am arătat cum puteți să faceți asta. Faza e că am uitat în pus că l-am bloc, am pus identitățile, inclusiv eu. Dar voi pur și simplu puneți un nume armor stand-ului, când scrieți comanda, în loc de armor pus, scrieți numele armor stand-ului și bam, la individual. Deci faceți mai multe design-uri cu chestia asta și prima rând chestia asta poate face numai 1.16 sus, pentru că versiunile mai vechi, dacă îi pune, după ce pune nume și te mișcai, armor stand vine după tine. Pur și simplu. Și te mișca așa pe tine. Deci nu că vine pur și simplu, itemul ăla te mișca și sta tot așa. Da, no, bun, acum vom trece la următorul design. Am revenit. Vreau să spun că este treilea design din numărul 16, fiindcă și deoarece acest Ancient Breeze, când nu este prăjitor așa, sistemul îl găsești, seamănă foarte mult cu coaja unui palmier și este prima dată când fac un palmier, așa că nu mă judecați, nu știu să fac palmier. Însă pentru cei care înainte făceau palmieri sau ce încercau cu blocurile care vin la mână, puteți să faceți cu acest bloc și vezi foarte bine. Înainte se mai putea face cu ăsta, composterul. Chiar arată foarte bine cu composterul. Bun, arată bine și așa, însă mie mi se par gândurile astea mult prea centralizate. I don't know. Cred că, da, cum ziceam, gândurile astea arată interesant, însă nu arată mai bine că și de video, părerea mea. Cum ziceam, palmierul trebuie să faceți numai șmecher, nu ce am tentativ de palmier ce am făcut aici. No, bun, 1, 2, 3, bun, mai avem încă 2 și să terminăm cu acestea. Următorul lucru nu este cine știe ce, însă pentru iubitorii de dressing interior modern, credeți-mă că vă la această chestie. Asta este doar așa, adică gresia asta mi seamănă mult cu o gresie asta. Acest lodestone, nu mi se pare mai mult o gresie de bucătărie decât de baie, însă n-au aici. Părerea mea, o voi să țin de văd. Nu stăm așa.
niște misai. Însă nu neapărat de bucătărie să bai, însă să fie la bucătăria și potrivit, însă acest tip de vie poate fi folosit în mult mai multe scopuri. Trebuie să folosiți și ca tavan, pentru care acest tip de fundul locului. Bun. Avem una, două, 4, iar acum o să fac un design la o bibliotecă doar ca studiu în cultură și al 5-lea lucru, pentru că chiar nu mai știu să fac. Înainte aveam multe idei, însă le-am cam uitat toate. O să fac și al 5-lea pentru că vreau deja să mă apuc să știi celălalt videoclip cu top 5 comenzi care chiar trebuie în Minecraft. Chiar trebuie să le știi în Minecraft, însă adică chiar aș vrea să fac acum, deja episodul să ieși foarte lung și încerc să mă grăbesc cât de mult pot, pentru că am lipsit o vreme destul de lungă, iar acum încerc să postez cât mai des. Și în cazul vă întrebați de ce am lipsit atâta, e pentru că totuși e vară și vreți să te mai distrezi cu prietenii, să te mai plimbi, să nu stai tot timpul acasă, să te mai duci în vacanță undeva și înțelegeți voi. Bun, hai să mergem la următorul lucru. Bun, am făcut această mică cămăruță și am zis să construiesc acum ce vreau să fac aici, odată aici cu voi, că după aia să nu vă arăt și apoi să mai construiesc o dată, pentru că trebuie să fac să fie niște lucruri. Bun, vă trebuie niște scări de foarte de ceva. Nu mai amintesc exact cum era, să știu că era ceva de genul. Și voila, adică, cred că e interesantă, modernă. Mai era ceva, însă nu știu ce, cred că e așa. Nu prea cred, dar nu știu foarte interesant. Dar vă puteți mă face chestie să instalam. Am făcut tot și nu trebuie să pară că da. Uitați că întrebare de ce am zis ce legătură are asta cu 16 e că e făcut vedeți din Grecia. V-am arătat chestiile de perete, cum imaginați. Niște chestii interesante care le puteți pune așa suspendate până am sus. Și să mă fac și aici. Mai umplă camera asta. Bun. Asta nu este o bibliotecă interesantă care nu-mi place. Așa, și alte idei de bibliotecă ar fi
Așa. Pare că el vine și bun. Cam astea au fost top 5 designeri din 1.16. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă da, știți ce aveți de făcut, să nu uitați să dați like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă, să facem să fim cât mai mulți abonați, să fim o comunitate super mare. Să nu uitați să treceți pe pagina mea de Facebook, Mișu Gamer, în care este Gamer, pentru că acolo este comunitatea mea, în care pot vorbi cu voi și puteți fi la curent când o să postez și chestii de genul. Dacă vreți să fiți la curent cu ce o să bagi nou în Free Fire și chestii de genul, căutați Free Fire Info, poza de profil la grupul este și poza mea de profil a YouTube-ului, Red Assassin, și puteți să vă uitați acolo pe, nu uitați, dați acolo join, și na, trebuie să aveți un formular cu reguli și trebuie să completați așa. Ca să puteți intra în grup. Bun, și încă o întrebare ce vreau să vă spun. Voi ce spuneți? Să rămân la Red Assassin? Deci este marea diferență. Vă puteți să spuneți nu sunt să spuneți Red Assassin. Eu o să vă spun Assassinii mei. Sună interesant. Și să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să rămân Mișu Gamer sau Red Assassin, să mă întorc la Mișu Gamer sau Red Assassin. Nu uitați, voi a fost Mișu Gamer, aveți o zi frumoasă în continuare, oameni buni, la revedere! Outside in a black drop, 10 rolled up when I'm out, say they all wanna live, but I